Da, salutare, bunul numele meu este Lin și este un nou episod de Minecraft. Și da, am avut niște timp și m-am gândit că să joc nițel Minecraft. Dar vom juca tot pe mapa asta pentru că momentan n-am mers astăzi la Yasmin, dar mâine, poate amândoi vă prom... Nu, ce naiba! What? Oh my fucking god! Ok, ne trezim sufocați de nu știu ce naiba chestie. Oh my god. În fine, dar ce f-a asta? OMG. Argent de ce? Cum? Deoarece? Deci, dacă vă întrebați de ce am zis deoarece, am zis că n-am avut ce face. Trebuie să vă spun. O, boss, ne facem armură. Up. Avem noroc oare să ne facem armură? Nu prea am această vagă speranță. Dar în fine, noi ne vom face aici o cameră unde ne vom... Stați că mai fac un large chest. Blocuri. Ce? Că vreau să fac un large chest aici, așa. Și aici ne vom băga chestiile importante, cum ar fi acest târnăcop de iron. Avem aici niște iron făcut. Știu că aveam, nu mai știu unde, dar știu că aveam undeva, mai aveam niște iron nefăcut. Nu mai știu unde, dar știu că aveam undeva. Dar unde chiar n-am habar. Numai dacă nu am fi pierdut în cel mai rău caz. Unde naiba mi-a iron-ul ăla, mă? Că știu că am avut, deci pot să vă jur că am avut iron de făcut. Am avut vreo 10 bucăți, dar nu mai știu unde mi-s. Stai să pun toată carnea asta aici, că n-am nevoie de ea. Momentan mă voi duce la minat. Dar da. Ne vom păstra. Așa. Uite aici am fost. N-am știut unde mi-a fost, deci m-am speriat rău de tot, fraților, de să vă spun. Dar da. Vreau să... Nu am nevoie nici de târnăcopul ăsta să-mi procur niște piatră. Acum Iasmin nu va ști unde am eu această așa zisă cameră top secretă. Nu mai am piatră. Fuck. Am crezut că nu știu ce naiba am. E lăguit? Am luat că nu știu de ce. Dar în fine. Așa, vom merge aici și vom tăia niște copaci. Ok.
Am 26 de FPS. E bine, nu știu bine. Vedeți cu ce viteză stau ocupați? Vedem deja 19. Nu știu, mi-a plăcut că ceva să mă curte ca vreo, cred. Nu știu de unde a venit. Tăiem toți copacii pe care îi putem de aici. Avem nevoie de cât mai mult. Deci, mă gândesc să fac o casă, nu știu, așa o casă de... Măr, a mea. Așa, boss. Hai tăiem până avem un stack și după aia plecăm acasă. Oh, ce frumos! Face mult greu. Vedem, mi se strică și mie topor, dar mă gândesc undeva mă dau. Mereu, oh my fucking god. Deci că vreau să fiu. Vreau să mi se termine și tărul.
acasă sau într-un săptămână la menajer și când ori fi câteva sau așa o plăsuță să spună și eu mai pe ea. Asta e bine, aproape în istorie. Este o istorie jumate. E bine, după părerea mea. Adică, dar cel de sus, dar nu trebuie mai mare plată ca și de la ala. Nu. Cred că glumești. În fine, e bine și atâta. Și știi că am auzit cazuri de astea că nu m-am gândit că primesc ce primesc, dar la Dumnezeu că partile mele și eu am fost petrecute, am unele răspunsuri. Am auzit deja două cazuri de la persoane care nici nu m-aș fi așteptat și recunosc așa ceva. De Dumnezeu răspundea și pentru faptele ce le-am făcut.
Dar va trebui să ascundem aici. Și da, hai să-i faci, noi am făcut și noi furniz. Că de ce să nu? Nu știu, mă, să fac și un chest. Zic că ar merita, mă. Să fac gen și un chest. Are deja un chest, dar... Nu se știe niciodată poate. Trebuie să-i facem tot și niște unelte. Dar vreau să-mi pun lucrurile de care n-am nevoie. De lemn n-am nevoie. Știți pentru ce? Aș vrea să-mi fac o casă. Vezi că folosim. Așa. Am trecut, am un stick, dar bine. Nu ce mai facem cu partea. Uite cât frumos baza asta, dar aș vrea să mai fac o casă așa de... Uite.
Da, mai m-a întrebat dacă mi-e foame, dar nu, astăzi am fost la Oradea. Voi avea o mică surpriză pentru voi. Mâine sau poimâine. Nu știu încă când va ajunge acea surpriză, dar când va ajunge vă voi arăta. Cred că veți fi surprins să o vedeți. Dar da, momentan îi facem și noi așa o casă la Iasmin dacă nu vrea să, dacă nu va vrea să stea cu noi. Da, mi se descarcă telefonul. Din păcate și spre ghinionul meu. Dar da, acesta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut și mai vreți episoade în genul, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!